Hai, din partea mea voietin, special 2 vorbe frumoase pentru băiatul sora mea Melissa, pentru Ruben, să dea Dumnezeu fericire și multă sănătate, care împlinește frumoasa vârstă de 3 anișori. Câteva cuvinte frumoase din partea mea. Mă uit în ochii lui și-mi vine să plâng, că nici nu mi-am dat seama ce repede m-a crescut și din suflet mă ia fiori, că astăzi regele meu face 3 anișori. Cine mi-e averea? Cine mi-e puterea? E, Doamne, Ruben al meu. Oh, e regele meu, împăratul meu. Ăsta e, Doamne, îngerul meu. La mulți ani, Ruben al meu, să te țină Dumnezeu. Așa băiat ca la mine n-o să mai văd decât în filme. Așa băiat norocos, ține-l, Doamne, sănătos, să fii, mamă, fericit și în viață să fii iubit și în viață să fii iubit. Of, of. La mulți ani, Ruben.